Niciodată să nu mergi noaptea la McDonald's. Băieți și fete, astăzi vom face o reacție foarte creepy în care ne vom uita la o poveste 100% reală care o să te convingă că nu ar trebui niciodată să mergi noaptea la McDonald's, boys. Mai exact ne vom uita la acest filmuleț care a fost postat de Onesi Entertainment, unde este vorba despre o poveste 100% reală cu experiență horror la McDonald's drive-thru. Drive-thru e chestia aia, toată lumea știe, în care tu comanzi mâncare din mașină, știi? Cam asta e treaba și ideea e că, în general, chestiile astea se întâmplă noaptea, boys, pentru că majoritatea drive-thru-urilor sunt deschise noaptea și magazinele normale nu v-ați prins. Vă e bine, băi și fete, nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal dacă mai vreți să facem episoade de genul. Și hai să vedem, boys, care-i treaba cu această poveste, pentru că are 8 minute și vă zic eu, sincer, că o să fie ceva super interesant. Let's go să vedem care-i treaba. Ok. Or fast food places in general. There are ambitious, intelligent people who are trying to work hard to achieve a goal, in the hopes that one day they'll be able to quit for the sake of something better. And then there are the losers, those with no ambition who have given up and have no desire to achieve anything other than a weekly paycheck. I like to consider myself in the first category. Ok, boys, deci acum a zis ceva care nu știu dacă o să aibă legătură cu povestea sau nu, dar a zis că la restaurantele McDonald's întotdeauna sunt două tipuri de angajați. Primii angajați care sunt foarte ambițioși, merg acolo ca să-și facă bani de buzunar și speră că într-o zi o să-și dea demisia și o să se angajeze undeva mai bun. Sau a doua categorie, loserii care efectiv nu fac nimica cu viața lor și vin acolo ca să își câștige existența, gen să trăiască de la salariu la salariu. Și ăsta a zis că el se consideră pe el în prima categorie, adică într-un fel el lucrează la McDonald's nu că îi place, însă vrea să facă niște bani și după să se mute la un alt job, adică plănește să fie, da, gen să demisioneze. As I was working hard to afford my apartment while taking classes at the local community college, I normally work the later shifts at the drive-thru window, which is the one spot most employees hated working the most. You constantly have to deal with extremely impatient, oftentimes very rude people who are on their phones or have music blaring. Ok, boys, deci a zis că datorită programului pe care îl avea el în general, toate chestiile astea, întotdeauna ajungea să lucreze la tura de noapte sau tură mai târziu, așa după ora 6 sau ceva de genul, și întotdeauna ajungea să lucreze acolo la geam la drive-thru, adică el era omul care servea oamenii și că toți angajații McDonald's urăsc să stea acolo pentru că oamenii sunt foarte nesimțiți și trebuie să ai destul de mulți nervi ca să nu te enervezi cu ăștia. In addition to that, you're pretty much constantly on your feet and exposed to the elements. No matter how cold, windy or rainy it is, you have to keep leaning out into it. Ok, boy, și a zis că e destul de nașă pentru că trebuie să stai non-stop în picioare și nu contează cum e afară, tu trebuie să ai geamul ăla deschis ca să servești clienții, că nu poți să-i servești cu geamul închis. Okay. My point being is please try to be more kind and patient with the drive-thru people. Yeah, some are lazy, but most are trying their best. And even though you only see them for about half a minute, a kind remark or a warm smile might make their day. Ok, boy, și a zis chestia asta la început, ca toată lumea să știe să se poarte mai frumos cu angajații care lucrează acolo la drive-thru, gen, pentru că, să fie oameni mai buni. I work the late shift with two people who I believe qualify for the second category of employees. Ok, și acum începe povestea, boy. Și că era el pe tura așa mai de seară, mai de noapte. Era el și doi oameni care făceau parte din categoria a doua de angajați la McDonald's, adică plănuiau să lucreze aici toată viața. Asta era Connie. And was never invested in what she was doing. And Harold was a deadbeat who often smelled like weed and only kept the job because otherwise his parents would throw him out of the house. Ok, deci erau doi ciudați. Prima era Connie, care era întotdeauna pe telefon, venea, s-a lăsat de liceu, nu mai merge la liceu, se lăsa pe gubaj de fiecare dată, adică n-avea nicio treabă, era non-stop pe telefon, întârzia la muncă, și celălalt era, nu mai știu cum îl chema, însă ăla iară i-a zis că dacă nu are jobul ăsta îl dau poliția afară din casă. Deci erau doi vai de capul lor. Avea 32 de ani, boys. Ok. Hai să vedem. Și era o noapte după ora 11. Acum începe acțiunea. Deci era o noapte de ianuarie, era foarte frig. Connie was mopping while looking at her phone, and Harold was in the back probably getting baked in the walk-in cooler.
That late at night, we rarely got customers, and if we did, they were almost always zonked out college kids who used the drive-thru but never physically walked into the restaurant. Ok, boys, deci a zis că bine, era o noapte destul de normală, toți erau, ciudații erau acolo, nici nu au avut așa de mulți clienți în noaptea aia, în general erau numai copii de ăștia de liceu rebeli, mereu nu nimica suspect. Ok, era ora 11:30 și i-a zis lui Connie că el merge la baie. I came back less than 5 minutes later, with Connie more or less in the same spot that she was before. I walked past her and turned the corner to return to the window, and froze dead in my tracks. Hopa, și aici s-a panicat, deși că după s-a dus la baie, după 2 minute a revenit, Connie era tot acolo și a văzut ceva care efectiv l-a făcut să înghețe. Hai să vedem ce. There was a tall man in white face makeup and a black hoodie standing directly outside the window staring in. His eyes were wide, with a blank expression that read, "What kind of trouble can I create?" Boys, deci fiți atenți. Și când s-a uitat în geamul ăla de la McDonald's la drive-thru, efectiv era băiatul ăsta care era gigantic, avea un hanorac negru, era pictat cu alb pe față și avea buzele date cu ruj roșu. Era chel și arăta foarte, foarte dubios. Și că s-a uitat la mine și a început să râdă. Nu știa ce să facă, a dat și cu palma de ăla, mamă. The words clown, mime, psychopath, danger and death all exploded like fireworks. Mamă, băi, și da, numai câteva cuvinte îi veneau în cap. Clovn, că era undeva de mimează oameni, moarte, pericol, numai de-astea. To protect myself from the cold, but the doors were all unlocked, and this person could easily walk right in and grab any one of us if he wanted to. Mamă, boys, deci a zis că ușa aia de la geamul de la drive-thru era închis, pentru că dacă nu era frig, gen, și l-a închis, însă toate ușile restaurantului erau deschise, așa că băiatul ăla putea foarte ușor să vină și să le facă rău. But honestly, I had no idea what the gender was. The outfit and makeup made the stranger look androgynous. Open. Deschide. Now, even if the figure wasn't dressed like that, I was under no obligation to open the window. It's unlawful to serve walk-ups at the drive-thru window, certainly for their safety, but also for ours. I shook my head and backed away. Și că i-a arătat lui ăla, nu, frățioru, nu deschid ușa, nu deschid geamul. I called over my shoulder. Lock the doors. The whole time this figure didn't break. A țipat și că închideți ușile? Mamă, deci tot timpul ăla, băiatul ăla se uita la el așa. I don't even remember it blinking. It drew back its lips in a sinister smile. Mamă, și că era așa de ciudată că nici măcar nu clipea. And I shit you not. Mamă, boys. Its gums were black. I don't mean I was too far away that I couldn't see clearly. I mean its gums were as black as licorice. Mamă, și că gura lui era neagră, boys, efectiv. What? Open, deschide. A zis din nou să deschizi. Its other hand slammed against the window. Mamă, și-a mai pus în comână și-a lins geamul, bro, what? Ce se întâmplă? Open, deschide. That's when a third hand slammed itself into the window. Hopa, și după a venit a treia mână. What? Ăsta are 3 mâini? A left hand. And it was just as pale and as skeletal as the other two. Nu, deci mâna asta era mai ciudată, boys. I lost my shit. Mamă, s-a căcat pe el de frică, dar asta e omul cu 3 mâini sau care-i treaba? Holy shit. Call the cops. Sună la poliție. And ran back into the office, which was the only room with a locking door and no windows. I heard. Ok, și s-a dus rapid în birou, pentru că birou era singura cameră care avea o ușă pe care puteai să o închizi și totodată nu avea geamuri, adică n-avea oia ce să-i facă. What the fuck? And she dropped her mop and flew across the room and made for the back with me. Ok, boy, și după și Connie a văzut chestia aia, a început să țipe și a venit și ea în birou. Da, băiatul ăsta? Harold ăsta n-avea nicio treabă, el se scobea, n-avea nicio treabă, era frățiorul, vine aici că ne omoară ăștia, ne omoară, ăla n-avea nicio treabă. Uite-te pe camera de securitate. Mamă, boys, bă, ăsta avea 3 mâini, băi. Bro, what?
We locked the office door. Ok, au închis ușa la birou, au sunat la poliție, le-a explicat efectiv tot ce s-a întâmplat. I-a zis că sunt doi băieți afară, gen pentru că băiatul ăsta nu s-a gândit că la poate să aibă 3 mâini, deci probabil era mâna altcuiva și că trebuie neapărat să vină. Uitați-vă, ăștia erau căcați pe ei de frică și ăsta n-avea nicio treabă, Harold. I kind of expected it to be over after I called the cops. If it was a prank, they would run once they realized they scared me enough to call 911. Și că el credea că după ce a sunat la poliție o să fie totul bine, pentru că dacă cumva era o farsă, dacă ai făcut o farsă și ai văzut că l-a sunat la poliție, fugi. Dar nu s-a terminat. We watched as the figure left the drive-through window, circled the building and made for the restaurant door. Mamă, boys, și a venit la ușa restaurantului, bro. Bro, deci nu s-a terminat, ăla nu se lasă, ce vrea să le facă? Look for a second one. I panicked while still on the phone with the operator. Connie was freaking out. Mamă, deci toți erau panicați. Harold was muttering something about not getting the police involved. Luckily because he was carrying weed. Ah, ok, boys, deci băiatul ăsta avea chestii ciudate la el și voia să nu vină poliția. Mamă, și aici s-a terminat curentul. What? Ăia au tăiat curentul, bro. Mamă. Boys, efectiv ăia au tăiat curentul și totul a picat. Mamă, bro. Mamă, boys, și după ce totul s-a... efectiv s-a închis totul, a auzit pași. Connie. A închis ușile. Și nu mi-a răspuns, mamă, deci am întrebat-o pe Connie dacă a închis ușile și ea n-a răspuns. Open, deschide, bă, ăsta era afară, bro, care-i treaba cu psihopatul ăsta? Mamă, s-au găgat pe ei. Deschide, bro. Deci încă de 3 ori s-a făcut asta? Și că era convins că acum urmează să moară. Da, și se gândea cum a ajuns el aici, toate deciziile din viață lui, se gândea că e mort frățiorul nostru, că l omoară pe ăla de la McDonald's. Hopa, a auzit pași. Hopa, și a auzit sirenele de poliție. Ma. But we never did. We waited until the police identified themselves and opened the door and ran out into the parking lot. Since the power was down, we couldn't show the cops the security footage. Ok, boys, deci ei se așteptau ca poliția să-l împuște pe ăla sau ceva de genul, însă nu s-a întâmplat asta. Au venit, s-au dus rapid, a venit poliția, s-au identificat toate alea, dar l-au prins pe ăla. Ce că le-am spus ce am văzut. Boys, nu l-au prins? They swept the whole building and said it was clear. The owner of that particular franchise store showed up about an hour later, after Harold and Connie had left. I waited for the power to be restored, so an officer could escort me back inside to collect my belongings. Boys, deci fiți atenți. Efectiv, a venit după și femeia care deținea McDonald's-ul ăla, nu știu ce, însă pentru că s-a luat curentul, nu erau salvate filmările de la camera de supraveghere și el nu a fost prins, ăla a fugit, bro. The next day, my manager called me and asked me to work the night shift. I asked him if the creep from last night had been caught. When he said, there was no creep, I told him I quit. Mamă, boys, efectiv, și după a sunat managerul și a zis, frățiorul, mergi pe tura de noapte de seară? Îl întreabă ăla, păi și au prins ciudatul ăla de noaptea trecută. Ăla a zis, nu era niciun ciudat, boys, nu știu care e treaba. Și și-a dat demisia, bro. Și-a dat demisia. Și că povestea asta este 100% adevărată. Și mamă, boys, și nu știe care e treaba cu cine a făcut pana aia de curent, probabil ăla. Da, deci ideea e că managerul și polițiștii credeau că a fost o mare farsă, însă el încă se gândește la a 3-a mână pe care a văzut-o, boys. Mamă, și ciudatul ăla. Putea să fie o farsă. Da, aș vrea ca cineva să-mi confirme că a fost o farsă pe bune și ca să poată să doarmă din nou.
Don't open them. Mamă, deci că închideți-vă geamurile noaptea, gen, și trageți și perdeaua și în cazul în care auziți pe cineva că face după geamuri, nu-i deschideți, bro, nu deschide geamul și nici perdeaua. Ei bine, băieți și fete, cam atât a fost cu acest episod. Mi s-a părut ceva foarte, foarte mișto. Mie îmi plac foarte mult poveștile astea animate. Dacă mai vreți să facem episoade, scrieți la comentarii. Eu am fost Marius Iancu și ne vom revedea curând cu episoade noi. V-am pa pe toți, pa, pa!